Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Să ne mai și distrăm în deșteptarea. Da, pentru că este vineri, noi am găsit niște râse, niște domni și doamne care râd într-un mod cu totul particular. Și eu aș face serios un concurs de angajare la Europa FM. Sigur. Pe bază de râs? Da. Nu avem bani să angajăm, dar nu contează. Adică dăm afară pe Adi Tudor și și angajăm pe cineva care să stea acolo în locul lui, dar cu microfonul permanent deschis, și vedem dacă îl facem să râdă. Și să râdă într-un fel de la cu totul special. Adi, am glumit, mă, nu te speria. Hai să vedem. Și avem dintr-un show, cred că israelian de televiziune, AI Naibii, uite-mă, vezi ce face producătorul israelian de televiziune? A adus în studio două persoane care râd funny, dar total diferit. Unul râde foarte jos și de sus. Și aia se iau unul de la celălalt și încep să râde. Deci vă rog să ascultați această înregistrare și să vă imaginați cam ce a putut să fie în studioul respectiv. Asta e doamna. Și asta e domnul. Sigur nu-s găini și curci în studio? Nu este o doamnă blondă? Și un domn care se prăbușește de Bașo. El suferă, nu? Da, asta mai n-am, sigur nu suferă de ceva. Nu mă râd de, se strică. Ascultă prezentatorii. Din ce zona lumii vin domnii? Israel. תורידו להם את המיקרופונים. טוב, אז אנחנו באמת רוצים ללכת לגמר הצחוק. אנחנו ראינו שהיו שופטים שהכריעו בשלב חצי. דיץ'. זרימו כל. Mi-a curcăm sună, să știi. Gili, tu râzi tot timpul. De ce nu râzi ca doamna? Nu cred că-mi iese așa. Firește că nu-ți iese. Nu știu, mi-e venim ca mou l-o hăvită meu la. Uite, vezi? Și mai este o doamnă pe undeva. Da, ăsta a fost. Ok. La continuă să ține pe-a lui. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.